Bun venit tuturor! Și, bineînțeles, bun venit membrilor la combinațiile pe care le avem cu arcana majoră și, nu în ultimul rând, când se va termina arcana majoră, vom avea de-a face, de fapt, cu combinații cu alte cărți simple și, în același timp, dificil de înțeles, dar vreau să știți ceva. La baza tuturor, fie că este tarot, numerologie, chiromantie, vastu, feng shui, toate stau astrologia. Acum depinde de voi cum veți lua acest lucru, dar odată ce voi vă veți îmbunătăți intuiția, să știți că totul va merge foarte bine. Nu vreau să vă dezamăgesc pentru că sunt foarte mulți care, datorită meditației și cunoștințelor în același moment, au reușit. Și a fost o mare plăcere și este o mare plăcere atunci când aud că se fac predicții care au la bază exact ceea ce se întâmplă sau pur și simplu o intuiție extraordinară de care oamenii se pot folosi. Ei bine, cei care nu știți înțelesul, poate, semnificația cărților de tarot, este foarte simplu. Puteți merge pe site-ul meu unde aveți toate cărțile de tarot. Am să vă las linkul în acest videoclip, deci în descrierea acestui videoclip. Am anunțat la început, cei care ați vizionat primul videoclip, veți merge pe un formular. Formularul respectiv vă duce de fapt în Google Drive după ce vă dau accesul și de fiecare dată veți avea PDF-ul lecțiilor de tarot, în măsura în care vă arăt ceea ce este în arcana majoră, după care vom merge pe ceva mai simplu. Sau poate chiar dificil, pentru că uneori cărțile simple aduc mari schimbări în viață. Cu acestea fiind, începem cu nebunul, combinațiile cu nebunul. Vreau să știți că de fiecare dată când vom lua o carte din arcana majoră, următoarea carte, spre exemplu, va fi magicianul. Ei bine, în momentul în care vom lua de fapt combinațiile magicianului, fiind ca prima carte și a doua fiind nebunul, să știți că are o altă însemnătate. Depinde întotdeauna de prima carte și după aceea clarificarea primei cărți cu o altă carte, atunci aduce de fapt ceva în plus ca informație. Deci din start avem combinațiile nebunului. Nebunul este coroana înțelepciunii. Semnul de aer, întotdeauna să vedeți semnele, deci semnul de aer, persoană spirituală cu o atmosferă bună, fericită, inocentă, sens negativ, bani și sănătate precare, vag, nesigur, stângaci. Vedeți voi, direct din imaginea respectivă, voi trebuie să înțelegeți de fapt că acest nou început a nebunului poate fi ceva inocent, dar poate fi și ceva riscant. Pentru că atunci când nu știe să-și planifice ceva, înseamnă că poate să cadă de pe această coastă muntoasă. Nebunul și magicianul. După cum vedeți, avem semnul aerului și semnul lui Mercur. Deci magicianul reprezintă planeta Mercur. Este o combinație ușoară, magicianul mărește, extinde. Este o persoană lipsită de griji care are suficient interes cât să facă miracole. Nu uitați că magicianul
are, de fapt, deține toate cele 4 semne: apă, aer, foc, pământ. Și întotdeauna vă arată că este posibil totul în momentul în care poți să unești subconștientul, universul, cu pământul, cu realitatea. Pentru că totul este un ciclu, semnul infinitului, pe care îl întâlniți și la Cartea Puterii. Și bineînțeles, semnul infinitului este combinat cu 8-ul lui Saturn. Deci va trebui să vedeți și simbolurile, unele simboluri de pe cărțile de tarot. Chiar aveți o pagină cu simbolurile cărților de tarot, care, bineînțeles, va fi actualizată. Să vedem când avem timp, dar o vom actualiza. Nebunul și Marea Preotasă. Semnul aerului și Marea Preotasă este luna. Poate aduce experiențe interioare înalte sau confuzie totală în efort. Poate semnala nevoia de retragere și meditație. Vedeți voi, Marea Preotasă sunt secrete. Iar atunci când încerci să faci ceva nou, este bine de știut să nu spui la nimeni. Va trebui să cântărești din toate părțile dacă acel ceva este bun și, bineînțeles, să iei acțiune. Acum depinde de fiecare dată și la întrebarea pe care ați pus-o. Dar nu uitați ceea ce aveți ca simboluri și ce reprezintă. Nebunul și Împărăteasa. Semnul lui Venus. Iată semnul lui Venus pe care îl aveți aici. De multe ori am spus, chiar și în astrologie, prezența lui Venus în casa a 4-a într-o hartă astrologică pe tranzit pentru fiecare dintre voi. De obicei reprezintă schimbarea în casă, poate mobila, poate interior design, dar de obicei va aduce o mașină nouă. Și dacă, bineînțeles, vă ține bugetul, asta o vedeți din datoriile pe care le faceți din casa a 6-a. Venus are de-a face cu căsătoria și partenerul, partenera ta. De aceea, prima imagine este copil-mamă, poate fi o prietenie foarte pură, sexul și afacerile sunt dezastruoase împreună. În momentul în care ai de-a face cu un iubit-iubită, care de fapt gândul este la cu totul altceva în natură, atunci nu te poți împăca cu această idee, pentru că fiind un om de afaceri, primul lucru pentru tine și Venus în general sunt banii lichizi, puterea monetară. Nu degeaba Taurul este guvernat de Venus. Și nu degeaba Balanța este guvernată de Venus. Pentru că este puterea banului. Și în momentul în care aveți de-a face cu o afacere, ceva la care vi se propune, și atunci veți avea această combinație, mare atenție, veți pune întrebarea dacă există cineva în viața lor. Pentru că această combinație poate duce la distrugere. Nebunul și Împăratul. Semnul aerului și Împăratul este de fapt semnul zodiacal Berbec. Copil, tată. Sentiment de siguranță, îndrumare, poate bloca creșterea prin percepția excesivă a binelui versus răului. Vedeți, Împăratul întotdeauna are tendința de a da ordine.
De aceea, în momentul în care are de-a face cu un copil sau ceva la care ei știu mai bine, este normal să nu-i lase pe ceilalți să facă în felul lor de a fi. Deci, cu alte cuvinte, vor bloca acea percepție, vor bloca pentru că ei vor să fie cei care iau deciziile respective și ei știu mai bine. De obicei, dacă acel împărat cu siguranță este cineva care înțelege și nu este ghidat de încăpățânare, posibil să lase cealaltă persoană să crească, să se dezvolte. Dar depinde de situația în care puneți întrebarea. Nebunul și hierofantul. Copilul, profesorul. Copil mai puternic decât profesorul sau profesorul stabil. Poate aduce bucurie bătrânilor și tristețe tinerilor. În general, când aveți de-a face cu hierofantul, este ocultul, misticismul, religia, este încăpățânarea taurului, pentru că este cartea taurului. Aici sunt, de fapt, niște reguli impuse, comunitatea din care faci parte. Deci totul depinde de acest hierofant. Nebunul și îndrăgostiții. Cartea gemenilor. Aer cu aer. Și dacă tot am spus de hierofant, hierofantul fiind taur, taurul este guvernat de Venus, Venus apă, deci aer cu apă. Întotdeauna vă gândiți care este guvernatorul acelei zodii și ce poate semnifica ca element. Este foarte important elementul. Ce avem aici? Relații jucăușe, confuzie în căsnicie, idei prostești și nepractice. Atunci când aveți de-a face cu îndrăgostiții, the lovers, gândiți-vă la două măști, ca la teatru. Acum poți discuta ceva cu persoana respectivă, dar în câteva secunde își schimbă de fapt gândirea. De aceea am spus că este o confuzie. Plus, confuzie în căsnicie. De ce? Pentru că ai de-a face cu îndrăgostiții. În plus, cartea îndrăgostiților are numărul 6, care de fapt este numărul lui Venus. Venus ține de căsnicie, de relații. Deci este o atenție mare la toate, și simboluri, și numere, și elemente. Și bineînțeles, circumstanța și întrebarea pe care o pun. Nebunul și carul. Aerul și semnul zodiacal al racului. Racul este guvernat de lună. Un loc de joacă, o diversiune, nu serioasă, dar captivantă, iritație vagă, plictiseală. Racul întotdeauna ascunde aceste lucruri. Numai din imaginea respectivă vedeți că devine învingător. Dar numai el știe că în spatele acestui scut este rănit. De aceea poate fi și o prefăcătorie a jocului respectiv. Deci mare atenție din nou la semne. Plus, numărul 7 este nodul sud, Ketu în astrologie. Karma din trecut. Ceva care se ascunde. Sau ceva care pur și simplu vei întreba partenerul sau partenera dacă au vreun secret față de tine. Nebunul și puterea. Aici avem
semnul aerului și semnul zodiacal al leului. Leul este guvernat de soare, soarele înseamnă foc. Deci avem aer cu foc. Dar aveți în același timp și curaj, mult noroc, multă sănătate. Soarele ține de sănătate, de globulele albe. Un simț al umorului într-o persoană puternică, pentru că leul trebuie să fie o persoană puternică, e un rege. Natura este o binecuvântare și o sărbătoare. Puterea de a depăși obstacolele cu neglijență. Și aici este un umor rapid. Este o combinație foarte bună pentru actorii comici. Nebunul și pustnicul. The Hermit, care de fapt este cartea Fecioarei. După cum știți, Fecioara este un semn de pământ, guvernată de Mercur și, bineînțeles, poate unii dintre voi ați avut aceste experiențe de a da peste o fecioară și de a vedea cât de organizată, analitică poate fi. Da, negativ, poate nu are aceste calități, dar în general, o fecioară își cumpără sandale iarna și cizme vara. Ce vrea să vă spun această combinație? Bătrânețe ușoară, preferință pentru singurătate. Și în același timp vă spune că este vorba despre un filozof sau atunci când are un înțeles mai puternic nebunul sau mai bine zis clienta este cineva tânăr, cei care vin la o consultație, înseamnă că poate fi puțin distrat. Și apropo de consultație, cei care veți face consultații, chiar și pentru o întrebare, cereți ceva. În momentul în care voi nu cereți, înseamnă că valoarea voastră este 0. Și atunci, nu numai că este valoarea, chiar pentru o întrebare, cereți, să zicem, în euro. Vrea să afle cineva, care chiar vă sună. Mai întâi de toate te uiți la ceas, am să vă învăț și cum foarte ușor se vede și pe tema ceasului și voi avea un curs al ceasurilor. Dar important este să cereți un ban pentru a fi plătit. Cât de puțin? 1 euro, 2 euro, 10 euro. Dacă voi nu cereți, nu aveți valoare, în primul rând, și vă va merge prost. Deci trebuie să nu vă fie rușine să cereți bani pentru ceea ce voi preziceți. În primul rând este timpul vostru și timpul este cel mai valoros. Cel mai valoros. Imaginați-vă că veți sta cu un telefon în mână și că în momentul în care voi vă uitați acum, vizionați acest curs, așa cum mie personal mi se ia un timp din viața mea și vouă la fel. Dar imaginați-vă atunci când stați pe un gadget, un telefon și pur și simplu faceți numai scroll, deci mergeți în continuu și vizionați ceva care nici măcar poate nu aveți intenția să o vizionați, dar timpul trece. Amintiți-vă un lucru, aplicațiile nu se plătesc pentru că îți mănâncă viața. Nebunul și roata norocului. Avem semnul aerului și roata norocului este de fapt Jupiter. Aici este foarte interesant pentru că pentru foarte mulți dintre voi, de multe ori v-am spus când mergeți chiar și în biserică, să fiți atenți la cupolă pentru că sunt cele 4 evanghelii.
au o semnificație extraordinară. Și acest lucru îl veți vedea și la Cartea Lumii, guvernată de Saturn. Puterea unei furtuni, ușor la depășirea obstacolelor, rezistență fără efort, răbdare. Aici este vorba despre un capriciu, experiențe sexuale de tipul aventură de o noapte. Dar poate fi și un noroc incert. Acum depinde de circumstanțe. Nebunul și dreptatea. Aveți semnul aerului și semnul balanței, justiția. Duhul legii și nu al literei. Știți foarte bine că uneori justiția este oarbă. De aceea se prezintă și ca o imagine fiind legat la ochi. Aici reprezintă de fapt un echilibru bun, dispoziție schimbătoare, lipsit de respect, dar plăcut. Cu alte cuvinte, posibil să ai de-a face cu o persoană care ignoră sau este ignorată. Nebunul și spânzuratul. Semnul aerului și semnul apei. Puterea de a îndura greutățile. O experiență de învățare excelentă. Jurămintele sunt lipsite de sens dacă e îndemnat să le facă, dar un cuvânt simplu este bun. Este un fel de a spune neîncrederea, dar mai ales neîncrederea de sine. Ar trebui să vezi lucrurile din alt punct de vedere sau poate din alt unghi pentru a merge mai departe. Nebunul și moartea. Cartea Scorpionului. Scorpionul este guvernat de Marte și nodul sud al lunii Ketu. Karmic. Karma instantanee. Puterea de a îndura mari greutăți, dar în același timp o memorie bună. Nebunul și echilibru. Semnul aerului și semnul săgetătorului. Pentru că este cartea săgetătorului. Exterior liniștit, dar interior foarte liber. E un fel de a spune, ești nesimțit, nu mă deranjează știrile. Sincer, pregătit pentru orice. Predispus la tristețe, negativ, are nevoie de un partener pentru a fi fericit. Dar să nu uităm că, de fapt, și cartea echilibrului poate fi chiar și Arhanghelul Mihail. Aici îți dă curaj și vine cu ceva bun în viața ta pentru a te echilibra. Chiar dacă nu știi ce să faci când ești la prima imagine a nebunului. Nebunul și diavolul. Diavolul este semnul Capricornului, semn de pământ. Aici sunt adicțiile, sub orice formă. Această combinație aduce ceva confuz, moralist, bolnăvicios, bun la exprimarea tristeții și a durerii prin intermediul mass media. Furie din ignoranță și încăpățânare. Pentru că, poate știți, mulți dintre voi, capricornii sunt și încăpățânării. Iar ignoranța vine de la nebun. Nebunul și turnul, o combinație extraordinar de puternică, nebunie, violență sau dureri de creștere. De ce dureri de creștere? În primul rând, turnul are de-a face cu Marte. Musculatura, sângele. Nebunul fiind copilul, posibil această combinație să fie un copil în creștere, 13-14 ani. Creșterea oaselor, ceea ce produce o durere. Dar nu este o durere foarte mare, ci pur și simplu de creștere. Și nu uitați semnificația turnului.
întotdeauna are de-a face cu Marte. Marte, în schimb, în momentul în care vom vedea combinațiile turnului cu celelalte cărți, există o mare diferență, pentru că turnul va fi prima carte. Dar nu uitați semnificațiile turnului. Pământ, imobiliare, sânge, accident, moarte subită. De ce? Pentru că Marte este acolo să guverneze acest lucru. Nebunul și steaua. Steaua este, de fapt, semnul zodiacal al Vărsătorului. Ceva inofensiv, persoană drăguță, un copil prea mare, o persoană neajutorată. Vedeți voi, steaua, pentru a ajunge undeva, trebuie să faci ceva care într-adevăr să fie ajutat, pentru că în momentul în care tu ești foarte drăguț, nu vei câștiga banii respectivi pentru că ești drăguț. Ți se dă o oportunitate. Nu uitați că Vărsătorul reprezintă de fapt natural, orice semn zodiacal ai fi, casa ta a 11-a care este guvernată de Saturn. Acolo sunt dorințele voastre. Și în momentul în care apare steaua, steaua este de fapt nu numai oportunitatea, este de fapt și dorința ta. Și poate fi o dorință ascunsă, dar care întotdeauna trebuie să o ții pentru tine pentru a ajunge acolo, pentru că odată ce o împărtășești cu altcineva, e posibil să nu ajungi. Aici în spate aveți Ibis. Puteți merge la pagina cu simboluri pentru tarot de pe site și veți găsi acolo multe lucruri pe care le puteți analiza pentru a încerca să le înțelegeți și prin simbolurile respective. Nebunul și luna. Luna, de fapt, în tarot, este semnul zodiacal al peștilor. Știți foarte bine că peștii merg unul într-o direcție și celălalt în altă direcție. Deci vi se arată, de fapt, două direcții diferite. Și în același timp știți că este o indecizie. Aici este o judecată proastă, reputație proastă, ipohondru, probleme menstruale sau sindromul PMS, adică premenstrual, probleme de creștere. Datorită lunii, minții, totul se poate schimba. De aceea spunem întotdeauna să avem o gândire pozitivă. Și nu uitați că luna, de fapt, nu sunt numai cei doi pești. În momentul în care voi vedeți această imagine, este ceva ascuns și aveți un câine de casă și un lup. Deci, din punctul de vedere al lunii, te poți comporta exact ca aceste două animale. Deci, vedeți întrebarea care vi se pune și cum ar trebui să răspundeți. Nebunul și soarele, semnul soarelui și aerul. O viață ușoară în paradisul pământesc, o vreme bună, lipsa de putere asupra evenimentelor, lipsa de realizare. Aici îți trebuie curaj. Este ca și cum inocența ta, vrei să încerci, dar parcă nu realizezi nimic. Pentru că aici mai mult trebuie să te ajute soarele. Nebunul și judecata. Semnul aerului și semnul focului. Judgment. Aici este vorba despre o constrângere, sentimentul datoriei neîndeplinite, mare pasiune, personalitate prea excitabilă. Judecata întotdeauna aduce ceva înapoi pentru a se închide. De aceea, de multe ori, în etalările de tarot, când apare mai ales într-o etalare de dragoste,
reprezintă energia unei persoane fie dintr-o viață anterioară, fie cineva din trecutul apropiat, care reapare în viața voastră și care, de fapt, acea situație, într-un fel sau altul, trebuie închisă. Pentru a nu te mai reîntâlni cu acel suflet, pentru că nu se știe niciodată. Sau poate se repetă aceeași situație asemănătoare la ceva la care ai avut în trecut și atunci este un fel de trezire. Asta era. De ce se întâmplă acest lucru? Nebunul și lumea. Lipsește un A de aici. Avem aici imaginea lui Saturn. Vedeți din nou cele 4 evanghelii? Ce înseamnă cu nebunul? Sinucidere, depresie, frustrare sau măreție dincolo de limitele umane normale. De obicei indică ceva complet în afara controlului sau înțelegerii. De ce? Pentru că Saturn este karma. Karma voastră pe care o aveți în această viață. Reprezintă casa a 10-a, prin excelență. Dar nu uitați că parte din acea karmă sunt nodurile lunare. Ele, de fapt, îți spun ce s-a întâmplat într-o viață anterioară și ce va fi aici. Și ce ai de plătit. Nebunul și baghetele sau wands. Aici avem semnul focului și semnul aerului. Deci, bâtele. Planurile pot fi prea mari pentru unele mijloace, marea dorință de a depăși limitele prezente, necesită timp și încurajare, ai nevoie de alți oameni ca să fii fericit. Bineînțeles, aici am pus asul acesta pentru doar a reprezenta semnul bâtelor. Nebunul și cupe, semnul apei. Emoțiile produc cea mai mare parte a comportamentului. Personalitate capricioasă și predispusă la tulburări maniaco-depresive. Alți oameni în jur în cea mai mare parte a timpului. Deci poate fi orice carte aici. Și mai ales și o carte negativă din rândul cupelor respective. Nebun și săbii. Sabia fiind același semn de aer, foarte creativ și productiv, imaginile negative de pe cărțile de sabie albă nu se aplică de obicei. Pentru că aveți aici imaginea cu roșu. Dedicat visărilor cu ochii deschiși, dar adesea inspirații foarte bune, niște idei foarte bune. Dar, bineînțeles, uneori devin visători cu ochii deschiși. Greu de cunoscut ca persoană pentru foarte mult timp. Este exact ceea ce spunea bunica mea. Poți tu să trăiești cu un om și să mănânci din același sac de sare, dar niciodată n-ai să cunoști acea persoană. Iată, aceasta este combinația, pentru că ai de-a face cu nebunul în față. Deci, întotdeauna țineți minte că nebunul să fie primul. Și ușor de întâlnit. Nebunul și monedele. Aer cu pământ. Muncitor, niciodată șef, niciodată bogat, predispus la accidente, închis pentru alte persoane, puțin prieteni apropiați, cu excepția serviciului, petrecerilor și hobby-urile. Adesea lipsit de umor. Cu acestea fiind, terminăm prima noastră lecție. La revedere și ne întâlnim în cea de-a doua. Nu uitați să completați formularul respectiv pentru a vă fi trimis linkul de unde veți face download
PDF-ul respectiv. Numai bine, la revedere!